Hei, bună! Hello, bună! Asta e sora mea. Asta e o prietenă de mea, iar asta sunt eu, Nicoleta. Acum vreau să vă prezint toate gacia mele. Asta sunt eu, asta e o prietenă de mea. Asta e iar o prietenă, nu știu dacă vă placeți. Ziceți-mi, uite, asta am numit-o Nicoleta, asta Andra, asta Gianina, asta Denisa, asta Larisa, asta Simona și asta Beatrice și Mona. Ziceți și mie în comentarii ce fată vă place de aici. Și îmi ziceți dacă vreți să le schimbăm. Eu zice, hai să-i facem niște retrușuri lui Beatrice la această fată. Așa, deci bretonul n-ar zice să-l schimbăm. Mai bine schimbăm chestia asta, nu? Ce fel arată. Nu știu cum să-l schimbăm. Ziceți-mi și mie, te rog, vă rog în comentarii, că nu știu, habar n-am, adică, cum să zic, știți voi, da. Cred că nu știu, adică i-aș pune coada asta, dar hai să ne mai uităm pe aici. Ce chestii. Nu-mi plac. Nu-mi plac. Upsi, nu mai am baterii. L-aș alege pe ăstea. Sunt drăguțe. Dar asta nu știu ce să zic. Hai să mai căutăm. Am găsit pe aici o codiță. Am uitat. O codiță. Și acum se caut niște spate, nu? Dar nu știu dacă vreți. Vreți așa? Hai, da, hai, așa. Ăsta, breton. Nu stă bine, nu stă bine. Dar parcă aș face spatele altfel. Așa, ni. Ziceți-mi voi în comentariu, nu știu ce să aleg. Dacă aș face asta, nu știu, nu sunt. Wow. Bui. Wow, ok. Nu m-am gândit la asta. Dar, hai să schimbăm bretonul, că arată cam urât așa. Hai să facem sportivă. Băi, așa vreți? Da, mă scuzați dacă se aude niște vorbe, dar e sora mea. Astea sunt frumoase, adică, ce să zic, vai, sunt frumoase foc, toate. Aș alege este, dar nu-mi plac cum astea, nici astea. Vreți asta? Sau? Nu, asta nu mai vreau să apară așa. Ce cute, ce cute. Hai să o alegem pe asta. Apare așa ca niște fundițe. Hai să schimbăm hăinuța, să o facem de sportivă. Deocamdată blugi. Ăștia nu sportivi. Nu le așa. Nici așa. Nu să fac un sport dacă tu nu-i dai voie. Uite, ăștia sunt frumoși. Fac și bine sport între ei, adică, cum să zic... Bă, Leo, ce chestii, bă. Nu.
Are niște chestii oribile. Nu-mi plac, nu-mi plac, nu-mi plac. Nu. Dar dacă aș face o marionetă, hai să facem marionetă. Hai, echipa buldozilor. Mă scuzați dacă zic așa, pentru că am auzit la o desene. Hei, echipa buldozilor. Știu, arăt ciudată. Nu pot. Nu pot să leg ceva. Ce urât. Nu. Asta zice că nu-mi plac. Nu-mi plac. Sunt fastice demodate. Că mai poate... Hai, alți patroni că sunt oribili și ăștia. Ăștia sunt perfecți. Dar hai să facem în albastru. Hai, echipa buldogilor. De ce zic mereu asta? Habar n-am. Adică, wait, what? Asta e culoarea perfectă. Da, asta e culoare perfectă, adică nu zici că... Așa mai vede acasă. Nu-mi plac pantofii ăștia demodați. Ăștia sunt perfecți. Perfect, adică... Așa mai vede acasă. Dar nu-mi place... Nu. Arată prea de modat. Așa. Dar nu, că ăsta nu e perfect. Așa? Hai să-i punem și ceva în mână. Pompoane. Pompoane. Hai, dogi, pompoane. Hai că arată frumoasă, cine știe ce. Ce nume să-i scriem? Vrei să-i scriem, adică vreți să-i scriem numele Bela? Arată un nume frumos, chiar dacă e și de căței. Dar nu contează, nu mă băgați pe mine în seamă când filmez sau chestii din astea. Adică să mă băgați în seamă, să dați acolo un like. Un like. Da, așa, deci... Deocamdată toate sunt bune, dar nu mi-ar place ceva. Nu-mi place ceva la fata asta. Nu-mi place ceva, nu-mi place. Hai că așa mai vine acasă. Uite, cute. Nu-i punem din astea în cap. Dar nu știu de ce am făcut părul mov. Așa. Dar nu, că după aia ziceți că sunt urâte. Așa, dar pufurile, stați. Pufurile nu-s bune. Nu-s bune. Ce cute. Lasă așa pur. Așa, deci, bun. Așa mai vede acasă. Nu văd asta, nu stă perfect. Cred că l-aș alege asta. Hai negru. Uite, cute. Fată de modat. Dar nu este tot bine spatele. Nu știu ce am. Nu știu. Dar nu știu că nu-mi place.
Prea urât. Cute. Hai, așa merge, așa merge. Ba nu. Că nu-mi place. Nu-mi place. Ce s-a întâmplat? De ce m-a dat? Nu știu de ce m-a dat așa, dar am ieșit cât am putut. Uite ce cute sunt astea, adică n-ai treabă. Asta. Nu, ăsta e frumos. Nu, ca astupă codițele. Ce păr. Dacă le-aș pune așa, ziceți că părul până... Nu am vrut să schimb. Așa, părul până la pizionă. Și dacă îi pun șlame? Da, îi pun și la asta părul lung până la chicioare. Nu tot de bine este așa. Bă, nu este bine. Nu este bine, frate. Nu este bine, nu. Da. Păi, deocamdată atât a fost sezonul nostru. Atât. Parcă tot fața se mai mare. M-am baterii, pa, pupucei!